Biblia nu spune absolut nimic despre spovedania în fața unui preot. Nu există nici măcar un singur caz, nici măcar un exemplu de om care s-a spovedit în fața unui preot în Vechiul Testament sau Noul Testament. Nu există ceva asemănător cu ceea ce avem astăzi în creștinism. Asta este o invenție catolică rușinoasă. În Noul Testament, Domnul Iisus nu a cerut spovedania din partea nimănui. Nu există vreo referință că ucenicii s-au spovedit vreodată în fața Domnului Iisus sau că apostolii au cerut cuiva să se spovedească în fața lor. Pavel, Marele Apostol Pavel, nu s-a spovedit în fața lui Anania, cel care l-a botezat. Ioan Botezătorul nu a cerut spovedania din partea nimănui înainte să fie botezat sau iertat. Din istorie înțelegem că după anii 300, cei care vreau să fie primiți în creștinism trebuiau să facă o mărturisire publică a păcatelor. Doar dacă fuseseră criminali sau adulteri, își înșelaseră soțul, soția, sau fuseseră în altă religie sau apostaziaseră de la creștinism, pentru a fi primiți în comunitatea creștină, trebuiau să iasă în față și să spună: am făcut asta, am făcut asta. Asta era mărturisirea păcatelor publică. De aici până la mărturisirea păcatelor în fața unei perechi de urechi, în fața preotului, în confesional, cu perdeaua trasă, sau dincolo de perete, sau dincolo de gratii, în cutia neagră, așa cum mai este numită, a fost nevoie de câteva secole. Doar după anii 1000, după anii 1200, această practică devine obligatorie, pentru că, de ce? Creștinii nu prea se mai spovedeau. Oamenii nu vreau să arate public faptul că fuseseră foarte mari păcătoși. Și atunci preoții, ca să încurajeze pe oameni ca totuși să-și mărturisească păcatele, bineînțeles aveau și alte obiective, au zis: uite, hai să ne retragem, hai să creăm spații speciale pentru așa ceva. Și dacă acea mărturisire a criminalilor despre care vă povesteam se făcea o singură dată în viață, acum biserica, după anii 1000-1200, a dat poruncă fiecărui creștin ca să se spovedească măcar o dată pe an. Iertați-mă, vă rog, această practică este josnică, este sub demnitatea unui om să îngenunchezi în fața unui alt om și să-i spui din secretele, din tainele cele mai ascunse ale sufletului tău, în ideea de a fi iertat. Iertarea vine doar de la Dumnezeu și nu este sănătos ca să spunem păcatele noastre în fața nimănui. În felul acesta îl expunem și pe cel care ne ascultă și de aici istoria spune că au existat destul de multe abuzuri. De asta spovedania în zilele noastre se face într-un anume fel, pentru că au existat foarte multe abuzuri generate de practica asta. Spovedania are un singur avantaj, avantajul de a fi mai ușoară. Cei care iubesc păcatul se simt mai bine să-și spună păcatele unui semen de-al lor decât să-i le mărturisească direct lui Dumnezeu. Dar marele dezavantaj este că spovedania încurajează și înmulțește păcatul. Doar Dumnezeu este capabil să-ți asculte rugăciunea de iertare. Oamenii niciodată nu te vor putea înțelege foarte bine, nu te vor putea ajuta.